poziția unui mare teolog, care trebuie să recunosc că am învățat foarte multe. Este vorba despre William MacDonald. Și o să vă citesc aici și data viitoare când o să se roxați, o să aveți în față și o să vă fie foarte ușor să urmăriți. Și auziți poziția acestui mare teolog. Fiind vorba despre aceste 12 pilde, el spune: pentru a putea vedea aceste parabole, adică pilde, în perspectiva lor corectă, să facem o scurtă trecere în revistă a împărăției cerurilor. Așadar, împărăția cerurilor este acea sferă în care este recunoscută domnia lui Dumnezeu. Ea are două aspecte. 1. Mărturisirea exterioară în care sunt cuprinși toți cei care susțin că recunosc domnia lui Dumnezeu. Și 2. Realitatea interioară în care sunt cuprinși numai cei care intră prin convertire. Împărăția se prezintă în 5 faze. 1. Faza vechi testamentală, în care ea a fost profețită. 2. Faza în care împărăția a fost aproape sau prezentă în persoana regelui. 3. Faza interimară, în care sunt cuprinși cei de pe pământ care mărturisesc că sunt supuși lui în timpul care a urmat după respingerea sa și întoarcerea sa la cer. 4. Manifestarea, adică arătarea împărăției în timpul mileniului. Și 5. Împărăția finală veșnică. Prin urmare, capitolul 13 din Matei, unde sunt prezentate 7 pilde, discută faza a treia, adică faza interimară. În timpul acestei faze, împărăția în realitatea ei lăuntrică, adevărații credincioși, adică, este alcătuită de la rusalii până la răpire din aceleași persoane care compun biserica. Aceasta este singura identificare a împărăției cu biserica, căci în alte cazuri ele sunt două entități separate. Acum, avem punctul 2. Din împărăția cerurilor se mai aseamănă cu ce? Nu. Punctul 2. Acum scriem punctul 2. Cu o comoară. Împărăția cerurilor se aseamănă cu o comoară. Da? Deci din Matei 13 cu 44. Punctul 2. Punctul 2. Împărăția se aseamănă cu o comoară. Da? Nu știu, am văzut la dumneavoastră, frate Alexa, traducerea germană sau tot Cornilescu. Deci nu aveți nimeni aici o Biblie. Nu. Versiunea GBV. Poate să facă cineva rost data viitoare de o versiune GBV? Adică versiunea biblică germană? Nu știu dacă am pe acasă. În România aveam aici. Bine, acasă am și eu, dar La aici. mine acasă nu avem nimic din asta. Nu știu, n-am văzut la tine. Pentru că e una mai mică. S-ar putea, ar fi bine. Nu uitam. Și dacă e, o ducem. Da. Dacă nu e, nu așa.
Bun. Întrebare. Cine este comoara din pildă? Sau cum ați învățat până acum? Bogăție. Ceva de În valoare. el sunt ascunse toate comorile înțelepciunii. Așa am interpretat, vorba de Domnul Iisus. O comoară, cine o găsește pe el. Deci ar fi vorba despre Domnul Isus. Da. Ce spui? Cam așa. Împărăția cerurilor se mai aseamănă cu o comoară. Cu o comoară. Și am spune noi că această comoară este Domnul. Nu? Dar fiți atenți că dacă spunem că este Domnul, atunci celelalte puncte din pildă intră în contradictoriu. Deci trebuie să existe, între cele 7 puncte, trebuie să existe o compatibilitate. Nu putem să facem afirmații așa, fără legătură. Nu-i așa? Și atunci este drept să ne întrebăm, cine este comoara? Noi oamenii. Noi oamenii. Ia hai să citim. Maleahi 3:17. Nu uitați data viitoare, dacă se poate, vă rog foarte mult, să facem rost de o versiune GBB. Biblia a fost stricată, nu cumva este? Nu, nu, nu. Pentru o viață de nici aia nu este. Nu. Ei îmi vor fi o comoară. Maleahi 3:17. Ei vor fi ai mei, zice Domnul oștirilor. Îmi vor fi o comoară deosebită în ziua pe care o pregătesc eu. Cine este această comoară? Întrebare. Oare Maleahi, ultimul profet, vorbește despre biserică? Îmi vor fi o comoară. Când îmi vor fi o comoară? Citiți în text. În ziua pe care o pregătesc eu. Care este ziua pe care o pregătește El? Ziua Domnului. Când începe ziua Domnului? La 50 ani? Nu. Ziua Domnului când începe? Rețineți lucrul acesta că aveți nevoie. Deci, ziua Domnului, da? Începe la răpirea bisericii. 1. 2. Traversează cei 7 ani de necaz. 3. Traversează cele 1335 de zile. Vom vorbi despre asta. 4. Cele 35 de zile. 4. Traversează perioada mileniului. 5. Traversează ultima judecată a 7-a
de la tronul cel mare și alb. Punctul 6. Se termină la înnoirea cerului și a pământului. Aceasta însemnează în concept biblic ziua Domnului. Deci vedeți că lucrurile nu sunt chiar așa cum am știut noi. Da? Prin urmare, Maleahi ne spune, în ziua pe care o pregătesc eu,